frate. Da, hai, bagă, bagă! Dă lopata, tine! Hai să bagă lopata ta, ce ți-i acolo? Ce ți-i lopata aceea de sprijin? Fată, nu mai dau. Eu umplut urechea. Nu mai dau mini tu. O să lovești aparatul măcar cât am aparatul în mână. Uite, uite la tata ce scaut. Uite la tata cum scaut să mai... Ai crezut că ai transpirat, nu? Nu putea să fie așa de anul nou sau de Crăciun. Într-un bulgări. Trebuie să fii într-un bulgări. Nu ucideți! Nici nu pot ține. Bravo! Bravo, Carla! Bravo! Și un dau ție! Puc! Dă găzulina un pic. Dă putuc. O primit Carla. Mi-am luat-o și eu. Da. Și acum s-a dus filmul. E cu fondul gol. Uite la Carla ce bucuroasă. Simi, ți-a intrat un pic de... Fai ce faină. Gata? E prea mare liniște, ceva. Dă-i și ei câțiva bulgărași noi, iar bulgărești și cu ea, că e tot n-o prins. Stai că te prind. Stai că te prind. Hai cu Săniuța! Au schimbat funia și de acum numai? Hai, Simi! Hai, Simi, la Sani! Hai că am schimbat funia!
Hai, Simi!